Întrebările privind aspecte de infrastructură urbanistică și edilitar gospodărești din municipiul Târgoviște, reședință de județ și oraș european, puse cu insistență de numeroși cetățeni, atât la redacție cât și pe stradă, sunt justificate, iar noi le prezentăm frecvent. Unele dintre acestea, din păcate, le repetăm pentru urechile care n-aud ale primarului Gabriel Buriga și ale administrației sale Portocalii. Aveți cunoștință prin eventuala deplasare minimă ca timp prin Târgoviște, evident pe jos, de prăpădul care există aproape peste tot și mai ales pe artere. Apoi acolo unde se desfășoară lucrări de refacere a infrastructurii rutiere, verifică cineva dacă există sau mai bine zis există niște planuri ale lucrărilor, sumele care vor fi cheltuite, timpul în care ar trebui să fie finalizate. Revenim astăzi și prezentăm dezastrul rutier de pe strada Petru Cercel, cuprinsă în centura municipiului, în zona podului peste calea ferată, respectiv poarta numărul 2 de la Mecel Târgoviște. De anul trecut din toamna au început lucrările, numai că ritmul e problema, nici măcar un progres cât de cât consistent nu se observă. În afară de un tronson din beton, turnat pe jumătatea dreaptă a podului, nefinalizat nici acesta, pe care evident nu se circulă. Pe cealaltă parte, strada, ca și trotuarele, sunt într-o stare incalificabilă, ca după bombardament. Un iad de cratere, gropi, șanțuri, teren deselenit. Și din ciclul am ajuns să o vedem și pe asta, vegetație nu numai haotică, dar la câțiva metri de trotuar pe dreapta străzii, o salbă de bălți cu apă împuțită, trestie, papură și arbuși specifici numai teraselor și malurilor apelor.